Bine ați venit, oameni dragi, la o nouă sesiune ghidată de respirație. Călătoria de astăzi este foarte simplă. Vom face 3 runde de respirație, inspir pe nas și expir pe gură. Respirații pline, active, apoi dublăm ritmul. După fiecare rundă de respirație vom rămâne 30 de secunde în retenție după expirație. Așa că atunci când ai 5 minute libere, în loc să pui mâna pe telefon și să derulezi fără rost, petrece 5 minute respirând. Doar câteva minute de respirație conștientă pot să-ți reducă stresul, să-ți îmbunătățească concentrarea și să aducă mai multă pozitivitate în ziua ta. Așează-te acum într-o poziție confortabilă, adu un zâmbet și vom începe prima rundă în 3, 2, 1. Foarte bine tuturor și vom încheia această rundă cu ritm dublu în 3, 2, 1. Bun, mai avem 5 respirații. 3, 2 și ultima, inspiră complet și menține. Activează mușchii abdominali, trăgând abdomenul spre interior. Și acum lasă aerul să iasă ca un oftat. Relaxează întreg corpul pentru această retenție de 30 de secunde. Minunat! Inspiră ușor pe nas, menține, adu un zâmbet blând și acum expiră. Începem runda numărul 2 în 3, 2, 1. Viteză dublă în 3, 2, 1. Încă 5 respirații. 3, 2 și ultima, menține și strânge totul bine. Și acum lasă aerul să iasă ca un oftat și relaxează. Adu-ți întreaga atenție în acest moment. Inspiră pe nas, menține sus și eliberează ca un oftat. Minunat! Rămâneți concentrați, rămâneți ancorați. Ultima rundă începe în 3, 2, 1. Și vom încheia runda cu viteză dublă în 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, ultima, inspiră complet, menține, zâmbește, eliberăm aerul și rămânem în retenție 30 de secunde. Inspiră pe nas. Și expirăm pe gură. Lasă-ți respirația să revină la normal. Inspiră și expiră pe nas. Și rămâi cu această energie concentrată, cu această vibrație bună și bucură-te de restul zilei tale. Multă iubire pentru voi toți și nu uitați să respirați și să zâmbiți. Pace!